Uite, mă. Dă-l să... Fugi, de glumă. Fugi. Uite, mă, gata, mă. Gata că cai jos, te văd. El te ține, nu te teme. Eu n-aude, mă, că... Eu vreau și acum așa, așa extrage. Nu, deci tot așa merge. Să mai e mult de mult. Ținte de căruță, bă, ținte de... Dar cine se calbăsea? Nu, îndată când merge în jos, știi? Așa, când merge în jos, știi, așa, jâcăriesc, așa, e pizdeț. Pare că fici, da? Da. Asta te pare 3 de euro, cu mașini și aia, da? Dată ne-l vezi pe neu. Ținte de căruță, bă. Ținte cu mâinile de capăt când atâta și e bun. Sau și el n-aud după și aia. Tu vezi, îți uiți în chipul și cu tine îndată, da? El n-aud. Mă dau mai departe și vezi îndată cum omul face. Uite-a mea! Eu cum trebuie să ai, nu pot. Uite, gata. E ca la mimica lui, tu. Dă și-l calbăsească, nu? Ia-i, nu!